Salutare, dragi prieteni! Astăzi ne aflăm la Vicovul de Sus, la domnul Roșca Artemie, care a reușit locul 1 pe lansare la maratonul Kaunas, locul 1 și respectiv locul 6, ambele păsări aflându-se la echipă și automat a câștigat și locul 1 la crescător. Te rog să ne prezinți puțin seria porumbelului și să-l vedem mai de aproape. Porumbelul cu seria 1112294 2021. Mascul. Mascul, da. Ca origine? Ca origine 100% Kusen Joseph din Germania. Porumbei original din la domnul Iosef. Din Germania. Germania, da. Metoda de pregătire? Metoda de pregătire au fost la etapa de Ionava și două antrenamente scurte, un siret și un mihailean, înainte de etapa de Kaunas național. Înainte de îmbarcare. Înainte de îmbarcare. În rest, așa puțin, că a fost foarte cald și odată în zi dimineața dați drumul. Da, vremea nu v-a permis să antrenați și seara? Nu Sau? permis și seara, că a fost prea cald și nu am vrut să-i forțez. Am înțeles. Zburați la natural, văduvie? Natural. La natural. Poziția mascul înainte de a pleca la etapă, fugăre femela. Aoleu. Da. Da. Și când a venit, uitați ce e femela lui, când a venit, a găsit ouăle acasă. Dacă vreți să ne prezentați și locul 6. Imediat. Să luăm puțin mai de aproape. Da, un porumbel foarte bun. Anul trecut mi-a fost locul 11 județean as maraton. Locul 11 în expoziția județeană. Da. Al doilea porumbel, locul 6 pe lansare. Tot original cu St. Joseph din Germania. Care am înțeles are un rezultat destul de bun și la prima etapă de maraton. Etapa de maraton are locul 4 pe lansare, 0,44 De puncte. puncte, da. Deci un potențial. Posibil campion național, acum nu știu, că nu... Da, vedem ce mai fac și restul colegilor, dar are șanse destul de mari. Șansele sunt mari, dar vedem. Acesta din ce an este? Masculeți în 2019, 791308 2019. 19. A fost îmbarcată și femela lui la etapă? Femela lui, tot a fost locul 4, femela lui a fost locul 5 și a fost tot sticuită cu masculul și mi-a venit acum de la etapa de Kaunas, mi-a venit a doua zi dimineața plină cu păcure. Aoleu, a Deci intrat. apoi am încercat să o curăț așa, dar noi. Uitați aici, uite cum arată. Săraca. A fost o etapă foarte căldură mare și uite cum arată femeia. Acum de la etapa asta de Da, la etapa Kaunas. de Kaunas. Deci, a fost ticherită și ea. Da, a fost ticărită așa, da. Au fost acum mai curățată, dar era tot așa, plină cu păcure. Da, o problemă mare cu... Și îi așteptăm acasă și Da. Probabil prin Ucraina sau unde sunt? cred că în Ucraina. Cred că în Ucraina, că aici la noi nu cred că femeia cu Siria 1387 2022. Da, anul acesta nu mai. E gata. Da. E s-o gătit, De acum la anul. nici nu poate zbura aici până sus. Sărac. Ce să mai fac? Dacă vreți să ne spuneți ce mâncare ați folosit, nu știu, cu o săptămână înainte de îmbarcare? Da, cu o săptămână de îmbarcare folosesc mâncare 100% românească de la domnul Pânzar Constantin. Și ultimele 3 zile le mai pun Energy Polonia, asta MDM mi se pare că e din Polonia. Mâncare din Polonia. Polonia, da. Ceva Energy le-am mai pus. Și în rest, pe mâncare mai un RO 200 cu Energy Oil, în apă mai un toleamin și cam asta e.
Puțin, Puțin, dar bun. dar bun, da. Da, uite, vă pot prezenta alt mascul, care a fost în anul 2022, locul 4 național. As maraton. Anul ăsta nu l-am mai zburat. Am zis că îl trag în... Compartimentul de reproducție? Da, ele tot e la zbor, dar cred că urmează să câțiva masculi, așa, să-i duc pe și el la altă parte de pod. Da, pentru că merită. Merită, da. Din 2019 are 2019, ceva. da. 4, 7, 5, 1, 2, 6. Locul 4, As, maraton național. Are ceva kilometri în ripă. Da, da. Tot origine 100% domnul Iosif. Și țin pe această cale să-i mulțumesc frumos. Deci, din câte am înțeles, majoritatea porumbeilor dumneavoastră sunt de la domnul Iosif. La domnul Cusen Joseph. Joseph, scuze. Da, niște porumbei care s-au pretat foarte bine la noi în zonă Da. și cu care faceți rezultate atât la fond cât și la maraton, din câte am văzut. Porumbei de la 100, nu pot spun la 1000, că la 1000 deja e prea mult. 700, 800 De kilometri. kilometri, da. Și le plac etapele mai... Etapele cu căldură și vânt din față le plac. Da, etapele mai grele. Mai grele, da. Deci acesta este locul 4 național, 2022. 2022. Am observat că la majoritatea etapelor, primii porumbei care au sosit pe crescătorie au fost la echipă. Cum vă alegeți porumbeii pentru echipă? Cum alegeți cei 5 porumbei? După ce criterii? După criterii. Am câțiva porumbei pe care mă bazez. Da. Și cam cu ăia încerc să-i pun la echipă. Se întâmplă, odată mă tradează, odată îți fac treaba, dar în mare parte am eu simțul care eu Îi simțiți dacă sunt pregătiți și dacă sunt de... Da. Am înțeles. Deci mult mergeți pe simț. Aici nu-i vorba din noroc, aici nu-i vorba din noroc. În noroc o etapă, două, dar... Am porumbei, am câțiva care pe ei mă bazez. Da. Atât la fond cât și la... Și la maratoane se scurte, de 7-800. Am înțeles. La etapa din Madonna Național, am marcat 4 porumbei, care mi-au clasat la code. I-am bagat la Madonna. Am zis că nu are rost să forțez dacă n-am șansă. am înțeles. Și probabil sunt pe poziție toți. Da, sunt pe ouă, pe pui, poziția Cum au prins? cum m-au prins-o, că eu n-am... Aveți o poziție preferată? Nu știu, ouă, pui? Normal, poziția mea preferată, joc pe văduvii, dar aici sus nu pot să joc și jos și sus, să joc văduvii. E greu, e prea mulți și e greu de... Partea de jos sunt porumbei de fond. De fond, da. Aici sus sunt porumbei de maraton. De astea de 7-800. Și am câțiva și de extrem, dar nu pot să joc Toate categoriile. categoriile, e greu. Deși zburați foarte bine și fondul, atât fondul cât și maraton. Da. Binișor, nu bine, binișor. Binișor, sunteți modest. Da, sunt mai bun. Asta femeia mi-a intrat acum a treilea la mine. Cu guta asta? Cât a fost pe lansare? Cred că nu mai știu exact. În primii 20, cred că. Da. Superbă. Ca origine tot. Ca origine tot. Nu, asta are îndrăsa ceva de maraton de la domnul Cioată Emilian și combinat toți cu Cusen Joseph. Cu porumbei din Germania. Toți sângele, domnul. Da. Aici este compartimentul de văduvie. Aici văduvia parte din jos, da. Înțeles. Aici sunt femelele. Femeile în compartiment de la masculi, că n-am apucat să dau drumul la masculi afară. Asta femeile, da, e la demifond, a fost locul 3 din 18.000 de porumbei la etapa de demifond 350 km. O primă intru. Femeia cu seria 13.59 280. De La etapa 2021. de Varsovia 1, a obținut locul 1 pe lansare.
Din 6.000 de porumbei. 6.000 de porumbei. Tot origine domnul Joseph Cusen. Aproximativ acum 2 săptămâni, nu? Da. 3 săptămâni. Deci un rezultat de senzație și acum 2 săptămâni. Da. Da, partea de sus am filmat doar masculi. Aici avem mascul și aici și partea jos. Acum să vedem și femelele. Da, superb. Să vedem puțin aripa. Da, Sau așa. și așa, și așa. Superb. Din câte am văzut până acum, majoritatea albaștri. Locul 1 pe lansare avea pene albe, restul albaștri, nu? Albaștri îmi plac și mai tare albaștri și porumbaștri. În restul colorață nu-i Nu? iubesc. Da, colorață nu. Din cauza calității sau din cauza că Da, sunt nu știu, eu expuși astăzi- răpitoarelor? Repetoarele nu tare mă deranjat, dar îmi plac. Am înțeles. Am câțiva roșii pe sus, dar rest pestriți nu-mi plac. Este unul așa care e un mascul și apare. Dumneavoastră nu vă plac colorații, altora nu le place ochiul roșu, ochiul alb. E important, trebuie să zboare, nu ochiul, pentru că ochiul... Dacă sunt Asta femeia e rezultate, soră, nu, e de cuib, e soră cu masculul care are la maraton, din două am înțeles. Locul 6 pe lansare acum la Kaunas. E sora lui, da. Sora lui dreaptă. Nu sunt de cuib, dar sunt frați drepți. Aici este compartimentul masculilor. Normal. Vreți să ne mai prezentați ceva? Da, mă pot prezenta femei la seria 20, 32, 173 din 23, care a fost locul 3 pe lansare din 18.000 și ceva de porumbei. La Locul etapa 1 pe Vicov, la etapa de Iaroslav 3, Iaroslav 3. da. Și acum iar este isticuită pentru as demifond, la etapa de Iaroslav 6. Am înțeles. Ea a fost pregătită pentru fond. Văd că are inele. Au fost pregătiți ei pentru fond, dar A la primul performat. fond nu l-au clasat și am zis că o las numai pe demifond, că avea 2 demifonduri sau 3 buni și am zis că o las numai pe demifond, n-am mai dat-o la fond. Da, Nu, da. la anul, dacă rezistă la anul, sora e dreaptă de cuib, mi-a intrat prima acum de la Varșovia 2. E sora de cuib, cu dânsa e prima intrat la mine, locul 10 sau nu știu cât e. Până. Ați simțit ceva cu fondul, dar doar că nu a fost ea. Da. A fost sora ei. Sora ei, da. Nu vine cu femeia, că sunt mai nebuni. Femelele. Da. Aici e compartimentul normal la femeile, dar fiindcă n-am mai reușit să dau drumul la mascul coproat, mascul acum aici. Până să ne prezentați vreun mascul, vreau să vă întreb dacă după o etapă aproximativ greuță, sunt trecute 3, 4, 5 zile și porumbeii nu zboară, nu vor să zboare în jurul crescătoriei. Ce metodă folosiți? Majoritatea crescătorilor imediat intervin cu antibiotice, cu tot felul de prostii, se gândesc că poate sunt bolnavi, dar Nu, dacă văd că nu se vin, încep tot să mai dau electrolit. electrolit. Electrolit, da. Deci lucrați la recuperare. Da, la recuperare, da. Antibiotic prea puțin folos asta dăm. Prea puțin. Dacă în timpul sezonului, știu, de 2-3 ori maxim dacă dau antibiotic la dânsi. Antibiotic probabil respirație, tricomonoză. Trichimonoză. Tricomonoză. Trichimonoză, da. Și înainte de etape, eu tot timpul am încercat. Le dau câte o picătură înară de Yellow Drops pentru prevenții. Yellow Drops. Yellow Drops, da. Toți mă văd pe ambarcat, tot mă zgâri pe mâini. Tot, iar le dat. Eu nu le dau, că la Yellow Drops nu vin. Îi previne de boli. Ar fi bine dacă ar aduce Yellow Drops acasă. Da. Vreți să ne prezentați Da, vă pot prezenta masculul care a făcut echipa la Varșovia 2, care este locul 3 crescători. Tot un mascul favorit al meu. Și mi-a fost locul 1. Dacă vreți să veniți în partea asta să se vadă mai bine. Așa.
Masculul 910 și 224, 224, 2020, care au fost în anul 2022, 2022. Locul 1 fond pe județul Suceava. În anul 2020. 22. 2022. Da. Este porumbelul care ați reușit să faceți echipa la Varșovia Da. 2 de acum, Varșovia 2, da. tot acum de luni. Da. Tot un porumbel de echipă. V-am spus că am un cerc de suspeți care și stau tot timpul și învârtesc care e la echipă. După cum îi simțiți. Da, da. Tot un mascul foarte bun. Super, super. O are la un an, unul la un bealistoc. Pe lansare? Pe lansare, da, tot din 6 mii ceva de porumbei, masculul. În 2021, la un an. Vrem să vă mai prezentăm un mascul. Mascul cu seria 910207. Masculul a fost anul trecut, locul 1 fond palmares. 3 ani, județean și locul 9 național, fond palmares 3 ani. Super. Ce ochi are. Frumos masculul. Va intra la compartimentul de La matcă între. reproducție. Anul ăsta nu l-am mai zburat, am scos 4 pui din drânsul. Merit. Da. Ați scăpat un colorat între... Am spus că nu-mi plac, dar am unul. E foarte frumos la mână. N-am reușit tare să scot din drânsul, ceva porumbei de extrem, să știu. Am înțeles. M-am pornit de multe ori să-l scot afară, dar nu știu, tot Ceva v-a făcut, ceva tot v-a oprit. m-a oprit. Tata ăștia doi, de sus, sunt frați drepți, cu masculul ăla cu 2 de 4. Albastru cu pana albă și... Da, și cu albastru ăsta aici. Tot tardiv de anul trecut noi am zburat la anul, dacă dă Domnul sănătate, să-i zburați. îi zbor, da. Super. Frumos masculii. Frazi de cuibă sau amândoi. Da, văd că sunteți înconjurat de fire. Aceeași problemă pe care o aveam și eu. Da, am aici țârnii de roată tot. Mai ales când bate vântul, am probleme cu tineretul. Tineretul și cu pui. Da, cu pui. Odată și trec la un an, am știu să păzați. Dar cu pui e problemă. Da, uite, o linie, două, Am aici sroate. 3, 4, tot înconjurat. Tot înconjurat, da. Da, când bate vântul și se coboară mai jos, probleme Da. sunt. Dar poziția este una frumoasă. În afara faptului că Da. sunt fire. Au venit, au venit. Cu răpitoarele, N-am avut probleme cu răpitoarele. deși pădurea e foarte aproape. Pădurea aproape, na. Sunt alții mai la deal care au probleme cu la Falcău, pe la Straja, e rupiului cu... Dar aici nu sunt așa mari probleme. Mai pe toamnă acolo apar și la aici, la centru. Iar se înnorează. Să dea domnul ploaie că trebuie. Nici mai trebuie să-mi se-al dus cum Baie când le puneți să facă? Baia le-am pus ieri, dar nu s-a spălat toți, am văzut că nu, mai ales femeile nu vreau să spele. Am Au pe dispărut. etapă, și înainte de etapă încerc să le pun, nu în ziua îmbarcării, cu o zi înainte de îmbarcare. Cu zi înainte de îmbarcare? Da. Și suntem să îmbarcă mai la miază aici la noi și nu, Da, să nu-i băgați umezi. da. Cu o zi înainte de îmbarcare și după sosire, a doua sau a doua zi. Și partea de jos, compartimentele de
fond și pui, iar partea de sus maraton. Da, e greu să zburați din același compartiment ce fond și maraton. Am mai văzut băieți care încearcă, dar Nu merge, nu. nu merge. Și aveți acum 2 săptămâni locul 1 la fond, iar acum locul 1 la maraton. Da, deci trebuie 2 crescătorii diferite pentru că trebuie altfel de mâncare, probabil, nu? Mâncarea la fel. La fel? Mâncarea fond, ăștia de sus, aceeași mâncare, nu... Îi motivați altfel atunci. Probabil, da, se motivează altfel ăsta. Aici am puii de fond. Care vor concura. O să concurați și la Dacă anul acesta de pui. Da, dacă s acasă și nu trebuie să plec, îi concurez. Dacă nu, nu știu, video, nu cred. Fac și eu cum pot. Da, mai înainte plouase și stau puțin. Deci cam așteaptă să iasă afară. Așteaptă să iasă afară, băieți. Ce numeric de pui aveți? Aici sunt 50 de pui. 50 de pui. Am sus, aici jos și sus cu bătrânii sunt în jur de 20-25 de pui. Le țineți la sistem sau? Nu. O, mă chinui. Sunt prea mulți acum care vreau să câștige și nu mai mă bag și eu. Da. Sunt prea mulți acum care vreau să câștige. E o concurență puternică la pui. Pe unde am fost la sistem. La sistem, e cu 2 tăișuri sistemul. Am încercat în 2020, măr bine. Am să pretează pe sistem. Dar nu l-a făcut. O tentativă așa de întuneric. Dar nu. Păi, pe nu trebuie să stai cu năpârlitul, nu am timp de... Trebuie să stai cu becul aprins, trebuie să... Nu mă interesează. La 1 an, 2, 3, 4 trebuie să... Atunci e. Trebuie să-și arate valoarea. Da. Deci, cum s-ar zice, îmbătrâniți puțin porumbei. La mie așa le place, cam bătrâniori. Da. Atunci și arată adevărata valoare. Da. Da, la 1 an sunt și la 1 an care îi sare, da? De la 2 ani în sus cam încep a... Dar ideea este că la 1 an nu-i forțați foarte tare. Fac Sau? fondurile cu dânsi. Și aici, Fondurile. dintre ăștia de sus de maraton, am făcut și un ca una, slătăți ăștia de un an. O etapă de maraton. Da, le trebuie Neapărat. un reset. Da, dar nu exagerați cu... Nu e... Aici am o femeie care nu poate zbura aici, pe el, aripa ruptă și tot o pun în Sputnik aici. S-a lovit în fire sau? Da, în firi. Au. O femeie foarte harnică. Da, da. Și 2022. 22, da. Am și scos. Senzor n-am mai... Nu mai pot zbura. O trebuie să așa tot din porumbii foarte buni. Slavă Domnului că nu aveți probleme, că gândiți-vă dacă ați fi avut ceva la palmareș s-ar fi lovit de fire. Mie asta mi-a fost cea mai mare frică la Suceava când zburam. Da, cu firele, da. Să nu am vreo pasăre ceva la palmares, să mai trebuiască o etapă și Da. să accidentezi. Uitați și masculii. Masculii s-au refăcut mai repede, văd că femelele nu-mi plac așa. Femelele sunt mai mulicele, nu știu ce s-a întâmplat. Masculii s-au recuperat mai bine. Se recuperă mai bine, da. Azi este a 4-a zi. A 4-a zi, da. Deci a 4-a zi după un fond destul de greu cu viteză de 1000... Cât ați avut? 1089, 1079. Sub 1100. În încheiere țin să vă felicit pentru cele 2 rezultate de top pe care le-ați obținut în ultimele 2 săptămâni, nu vorbim de restul. Acum vorbim doar de prezent. despre prezent. Vă Da. mulțumesc frumos că m-ați vizitat. Și pe această cale vreau să-i mulțumesc încă o dată domnului Cusan Joseph pentru porumbeii care mi-a dat. Și sănătate. Restul vine de la sine. Multă sănătate. Așa este. Succes în continuare. Mulțumesc, la fel și dumneavoastră.